Să fie numele Domnului. Amin. Frașii și surori, vreau să vă spun cu adâncă sinceritate a inimii că vă iubesc din toată inima. Și sunt mândru că sunteți atât de minunați. Sunteți cei mai minunați oameni pe care i-am cunoscut. Îi mulțumesc Domnului că a ales să mă nasc în Vulcan. În biserica de Vulcan. Domnul să vă binecuvinteze și noi cu toții suntem de fapt o familie. O familie în Hristos. Lăudat să fie numele Domnului. Gândul meu este să rămânem o familie. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Desigur, gândurile mele pentru dumneavoastră sunt numai gânduri bune. Vă doresc Psalmul 20. Dar vă doresc și Psalmul 23 și nu ultimul Psalm 91. Domnul să vă însoțească. Amin. Am simțit harul Domnului încă din primele cântări. Când am venit în locul acesta. Ce minunat este Dumnezeu cu noi. O, adevărat este cuvântul psalmistului care spune de nu ar fi fost Domnul de partea noastră să spună Israel acum, frate și soră, de nu ar fi fost Domnul cu tine în fiecare zi din anul 2013. N-ai fi fost aici. Mulțumește Domnului. Chiar dacă anul 2013 pentru unii a fost un an de încercare. Să nu uitați că El niciodată nu ne părăsește. El este cu noi și în clipe greu. Pentru Hristos avem de plină biruință. Slăvit să fie numele Domnului. Doresc să mă alătur și eu fratelui nostru Simeon, cel mai mare poet pe care l-a cunoscut biserica din Vulcan vreodată și cu care biserica din Vulcan a fost binecuvântată. Și vreau ca această poezie să exprime și dorința mea pentru dumneavoastră în anul 2014. Și zic ca Domnul să vă binecuvânteze. Am emoții, dar cred că ele trec. Vreau să fiu mai vulcanic, așa un pic. Am mai trecut un an prin calendare, dar și prin viața noastră a trecut, cu clipe dulci și uneori amare, dar nu ne îngrijorează anul care vine cu vărul de necunoscut. Căci Dumnezeu a fost dintotdeauna la cârma bărcii și va fi mereu. Chiar dacă valurile bat într-una, cum să mă sperie atunci furtuna, când cel ce e la cârmă-i Tatăl meu? Nu știm ce aduce anul care vine, dar optimismul mi-e împletit în crez, căci Domnul este stâncă și tărie, de aceea mâna Lui cu bucurie, iubindu-vă acum, vă încredințez. La El, cămările sunt veșnic bine, din care toarnă binecuvântări. La El, găsim alin pentru suspine și zbuciumul care adesea vine, răspuns la nerostite întrebări. La El e pace și iubire sfântă. La El e vindecare în dureri. La El e bucuria care cântă și tot ce Dumnezeu binecuvântă va odrăsli spre cerul mângâieri. Sunt multe, multe, sunt nenumărate. Cerul e plin de binecuvântă. Și pentru voi, eu le doresc pe toate. Din mâna celui care vrea și poate, într-un an nou, pavat cu îndurări. Amin. Domnul să-L binecuvânteze.